beneficii deosebite asupra sănătății organismului, atestate de studii de specialitate, de la susținerea imunității în lupta cu o serie de bacterii până la intensificarea metabolismului. Ghimbirul este un ajutor de nădejde într-o serie de afecțiuni cu care mulți dintre noi ne-am confruntat până acum. Ghimbirul este o plantă care își are originile în pădurile tropicale din Asia de Sud și este folosită de secole atât în alimentație pentru a condimenta mâncarea, cât și ca suport în medicina integrativă. Numele său provine din cuvântul singivera, din limba pali, vorbită în trecut pe teritoriul Indiei, cuvânt care înseamnă în formă de corn de cerb. Folosit pentru beneficiile sale încă din antichitate și promovat chiar de Pitagora, ghimbirul a fost testat și de medicina chineză pentru ameliorarea manifestărilor digestive neplăcute, a tusei sau în calmarea durerilor provocate de reumatism. Ghimbirul este un ingredient apreciat în special în bucătăria orientală, iar principiile sale active îi conferă proprietăți benefice în diferite afecțiuni, precum indigestia, greața sau răceala. Cum se prepară ceaiul de ghimbir? O cană de ceai de ghimbir are efect energizant și oferă suport în ameliorarea indigestiilor. De asemenea, folosirea acestuia în timpul răcelii și gripei poate contribui la reducerea intensității migrenelor și altor manifestări neplăcute asociate. Pentru o cană de ceai, fierbe 200 de ml de apă și adaugă un pliculeț de ceai de ghimbir din surse ecologice. Lasă la infuzat 5-7 minute în apă fierbinte. Se poate consuma rece sau cald și se poate adăuga în el miere, lămâie sau mentă. Poți consuma 2 sau 4 căni de ceai de ghimbir pe zi, conform recomandărilor medicului și în funcție de scopul pentru care este folosit. Beneficiile ceaiului de ghimbir. Ceaiul de ghimbir combate disconfortul digestiv prin îmbunătățirea absorbției de substanțe benefice din alimente și prevenirea supraalimentației. Prin urmare, ceaiul de ghimbir consumat după mesele îmbelșugate de sărbători este excelent pentru recăpătarea controlului asupra digestiei. În plus, consumat zilnic, ceaiul de ghimbir poate preveni apariția diareei, a flatulențelor, a balonării și a indigestiei datorită substanțelor chimice din compoziția sa, care tonifiază musculatura tractului digestiv și împiedică nivelul crescut de acid gastric, care poate cauza arsuri stomacale. Ceaiul de ghimbir întărește sistemul imunitar datorită cantității mari de antioxidanți, care reduc riscul de infecții sau afecțiuni. De exemplu, o ceașcă de ceai de ghimbir consumată zilnic poate reduce semnificativ riscul de accident vascular cerebral, deoarece substanțele active din ghimbir blochează depozitarea grăsimilor pe artere, reduc nivelul de colesterol rău și ajută la prevenirea diferitelor forme de cancer. De asemenea, ceaiul de ghimbir este extrem de eficient în tratarea răcelilor, datorită faptului că decongestionează căile nazale superioare, umezește mucoasa gâtului, ajutând astfel la ameliorarea tusei și favorizează expectorația, care grăbește astfel procesul de vindecare. În plus, ameliorează simptomele supărătoare ale alergiilor. Ceaiul de ghimbir este excelent și pentru o bună circulație a sângelui. Previne formarea cheagurilor și ajută la transportul oxigenului și substanțelor nutritive către toate organele vitale din corp. Aminoacizii și mineralele din rădăcina de ghimbir promovează de asemenea nivelul de eritrocite, drept urmare este redus riscul de boli cardiovasculare. Dacă pornești la drum lung, iar mașina sau avionul îți provoacă rău de mișcare, ceaiul de ghimbir este soluția ideală. O ceașcă de ceai înainte de a te urca în mașină este perfect pentru a reduce nivelul de stres responsabil cu apariția senzației de rău de mișcare. De asemenea, gingerolul poate bloca anumiți chemoreceptori în zona cerebrală, astfel încât este blocată senzația de greață sau vomă. Ceaiul de